Societatea mondială este încălzirea globală. Gravitatea acestei probleme poate deveni una catastrofală cu efectele sale pentru omenire dacă nu începem o luptă mai eficientă împotriva cauzelor acestei. Astăzi asistăm la o dezbatere din jurnalul ProSucces cu genericul "Mecanismele de piață liberă sunt preferabile celor bazate pe restricțiile în reducerea emisiilor de carbon". Juriu, echipa adversară. Noi, eu, Anastasia Ticu și colega mea Cornelia Roman, în dezbaterea cu titlul "Mecanismele de piață libere sunt preferabile celor bazate pe restricții în reducerea emisiilor de carbon", reprezentăm echipa afirmatoare. Că este interzis să dea foc gunoiului și frunzelor de toamnă, dar o face când are nevoie de acest lucru. 2. Nefuncționalitatea sancțiunilor. Și nefuncționalitatea sancțiunii. Adică prin sancțiune înțelegem că Kyoto a avut ca consecință creșterea cu 27% și respectiv cu 10% a primul argument care l-ai adus. Nu este ea un act benevol, nu ai hotărât tu singură că vrei să porți astăzi insignă? Da, este un act benevol. Și nu arată acest lucru că tu conștientizezi necesitatea rezolvării problemei prin mecanismele de piață? Arată. Mecanismele nu sunt eficace și nu am adus argumente. Problema nu a fost destul de clară, însă totuși am adus aceste dovezi. Am adus ca dovadă faptul că, conform protocolului de la Kyoto, au crescut cu 27% emisiile de carbon în Grecia și cu 10% emisiile de carbon în Norvegia. Vom determina niște întrebări. Ce părere ai despre protocolul de la Kyoto? Care ar fi neajunsurile de lui? Protocolul de la Kyoto, în general, este nerezolvarea problemei emisiilor de carbon și duce la, pur și simplu, altă de comparare între state, dar stăm mai departe. Nu să menționez două. Am spus unul deja, cred că nu știu eu, în Stanile, a avut loc acest interviu. Persoanele au avut vârstele cuprinse între 15 și 17 ani. Este faptul că se permite cumpărarea tranzacțiilor și cotelor neutilizate de o țară mai puțin dezvoltată către o țară mai mult industrializată și faptul că nu s-a reușit o scădere. Emit carbon sunt mai ieftine și, respectiv, compania are un profit mult mai mare. Respectiv, nu știu cine ar putea să le mai exemplifica. De exemplu, o caracteristică. Și așa aș încheia cu motoul, cu fraze spuse de Joan Baez, care spunea: suntem obosiți să așteptăm că altcineva să ne rezolve problemele mari. Deci, aceste până acolo, fetele se mai gândesc. Eu voi începe prin prezentarea echipei mele. Eu sunt de Florana, negatorul 1 și Zolovia Ardeana, negatorul numărul 2. Singur doresc acest lucru. Însă, prin aplicarea mecanismelor bazate pe restricții, guvernul sau oarecare altă putere stabilește și aplică niște limite, niște taxe. În cazul nostru ar fi taxele mecanismele de piață liberă. Dacă luăm în considerație protocolul de la Kyoto, care spune că dacă o țară întrece limita, atunci dacă o țară întrece limita, o țară mai mică cota de carbon care nu a fost utilizată, sunt bazate mereu pe negocieri și efectiv implementarea lor durează mai mult, pe când taxa de carbon poate fi implementată mult mai rapid pentru că este impusă prin lege și astfel fiecare companie ar fi, să spunem, impusă și atinge să nu depășească această listă de întrebare. Ați menționat că înaintare și ține cont de respectarea restricțiilor. Poți să ne exemplifici cine ține cont de respectarea restricțiilor? Mie tare frică de chestia asta. Am observat că vara este mult mai fierbinte decât în ceilalți ani. E mult mai fierbinte. Deci vara sunt toridele călduri. Chiar eu singur am măsurat la asfalt plus 70 de grade data a fost. E foarte pensii libere. Și datorită lor, orice circunstanțe, emisiile de carbon, adică nu sunt micșorate. Vreau să rezultate într-un termen limitat. Dar această problemă este acută, este gravă și avem nevoie de soluționare